Direct în cap s-a dus. Adevărat. Ne-au băgat la înghesuială, ne-au băgat. Ăștia au venit să... Ia să vedem ce fac și ăștia. Da, noi le-am băgat mamele No Way Out 2, dacă rămâneți să vedeți No Way Out 2. Vrei să zici No Way Out partea a doua? Că asta e partea întâi. Există și partea a doua? Partea a doua, adică episodul 2, băi, inteligentule. Nu mă, nebunule, zic No Way Out jocul al doilea. Nu există, încă nu l-au făcut și nici nu cred că o să-l facă. Deși jocul ăsta, sincer, e mișto. A avut review-uri super bune când a apărut. Acum, bă, știu că ăsta, studioul care a făcut jocul ăsta, a mai lansat un joc care a luat și GOTY, It Takes Two, și trebuie să lanseze anul ăsta încă un joc. Tot așa cum e și jocul ăsta. Trebuie să mai upgradezi PC-ul ca să-l jucăm pe ăla. Clar. Sau să ți-l mai upgradezi. Ai pretenții. Bă, trebuie să facem și noi clip de curse pe GTA. Ar fi Caterinca. O să facem un Vincent. Pregătiți-vă, v-am dat spoilere pentru ce s-ar putea să vedeți în următoarele clipuri. Nu, că am luat ceea ce ai zis. I mean it, man. What's your beef with that guy anyway? Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Da, mă, mare... Could you do me a favor? Ăla... Like what? There's something I need. Eu o să fiu acum în editor de-alea de pe TikTok. Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all. Dai seama. Să-i dați dislike-uri pe TikTok. Not interested. You know what? Fuck it. I'll do it. Vă rog eu. Wait. Nici nu posti pe TikTok. What? You can't just walk out of here. Of course I can. Dar We're gonna both end up in the hole. Well, I don't have a choice. Eu țin TikTok-ul numai ca să mă uit la clipuri cu pisici, ca să înțelegeți. Just don't get caught. Nu mă judecați. Keep your eyes sharp. Și eu țin TikTok-ul ca să pun clipul ăsta. Ia uzi. Nu clipul ăsta pe care îl vedeți voi, ci clipul ăsta pe care îl vedeți voi. Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her. The magic of editing. Adevărat. Păi nu pot. Stai așa. Suna soneria. Hai da, doamna. Vinoaci că mă doare căpuțul. What can I do for you? Putem spune la propriu. Căpuțul. I got a sore throat. Can I have some water, please? Sure. Thanks. I need to wait for that guard to move. Trage atenția lui Nea Tinus. Păi nu pot momentan. Trebuie să se ducă acolo. Dar mi-mi place cum de... Asta n-a observat nimic până acum. I hope I'm not bothering you. Of course not. It's my job. Guards, hurry! We have a teammate on the run. E bine. M-a văzut proasta asta. Vreau să o vezi doar tu. What can I do for you? I got a sore throat. Can I have some water, please? Hai, femeia, dă paharul ăla cu apă mai repede ca să te distrag. Distrage și pe Dar stai așa, cred că trebuie să sparg paharul, dar nu mi-a apărut opțiune să sparg paharul. Încă nu ai primit paharul. Păi da, dar și atunci mi-l dăduse și nu mi-a apărut opțiunea să-l sparg. I hope I'm not bothering you. Of course not. It's my job. Pot să sparg paharul. Îl sparg. Gata. So, how did you end up working in a prison? Ia tras atenția lui Nea Vintelul. Nu. Hai că spală vasele. Ia stai că vine... Ai griji. Hai că e bine. Nu știu, sunt și eu curios. Ce field of view are femeia asta de te-a văzut? Bun. What can I do for you? Dă și mie niște apă. I got a sore throat. Can I have some water, please?
Sure. I wanna wata. Thanks. Abata wata. Abata mata. Doamne. Here you go. Ce față are, mă. Mie spui. I hope I'm not bothering you. Of course not. It's my job. Vezi că spală vasele femeia. So, how did you end up working in a prison? I've lived nearby my whole life, so Gata. it just kind of makes sense. Așteaptă. Hai, fă! You look a bit pale. Is something wrong? Ia, No, dă-i, nothing's du-te. wrong. I'm fine. Băi! Cum? Inmate on the run. Bă, dar stai mă ascuns sub geam, că de-aia te vede. Păi am apăsat pe X, dar nu... Putu-ți What can I do for you? E bine. I got a Hai că sore nu throat. repetăm pentru a patra Can I oară have some chestia water, asta. please? Sure. A, pe filmare o să se vadă Thanks. toată, stai liniștit. E bine. Măcar atâta. Here you go. I hope I'm not bothering you. Of course not. It's my job. Bă, da, mă enervează că mi-apar alea. Hai, bă, lasă-mă cu discutat. Dă paharul pe jos. I've lived nearby my whole life, so it Dar just sunt kind of curios makes și eu, sense. paharul la unde s-a dezintegrat, de nu-l văd pe jos spart. Unde e paharul? Nu mai e paharul. No, nothing's wrong. I'm fine. Așa, hai. Bă, dar cu... Hurry! We have an inmate on the run. Bă, te vede prin perete, bă, ce asta, femeia Superman? What can I do for you? I got a sore throat. Can I have some water, please? Dacă nu trecem nici de data Thanks. asta, bag Cred un... că trebuie să merg pe acolo când ia paharul, ci trebuie să mă ascund după pat și după ce a luat paharul și l-a strâns, l-a dus la dracu, trebuie să merg pe acolo. Probabil. Da, cred că s-ar putea să ai dreptate. Here you go. I hope I'm not bothering you. Of course not. It's my job. Hai, da, dă opțiunea aia mai repede. So, how did you end up working in a prison? Paharul ăla care a dispărut, nu se știe unde, dar a dispărut. Hai mă, femeia rupește prăjit. Guards, Frate, hurry! cum a văzut? Inmate on the run. Asta sunt și eu curios. Ce field of view are femeia asta? Frate, asta vede What can I do for wide. you? Are camera ultra I got wide a pe ochi. sore throat. Da, Can I have some water, please? Sunt morții, mă. așa vede și sulele. Hai că e bine. O să facem compilație Funny Fails. Da, nu e ca și cum nu o să-și trec Here you părțile go. astea. Clar. I hope I'm not bothering you. Of course not. It's my job. So, Hai, da, tată. how did you end up Hai, working in a fă prison? vinul mai repede încoa. Că deja mă enervezi. Mama lor de NPC-uri. You look a bit pale. Is something wrong? No, nothing's wrong. Dacă I'm te fine. vede și acolo, bag pumn în tastatură. Ba, e tastatura mea, bă. Nu contează. Ba, contează, a fost 2 milioane și... Mama, nu te-a văzut, nu pot să cred. Wow. Am avut și noi noroc. Shit, Vincent needs to do something about that guard. Hai, da, tată, ceva opțiune. Doamne, cum s-a speriat ăsta. Hai, băiete, se mai întâmplă. Bun. Aia zic. Hai că Bă, nu da, ne... Nu,
Nu ne-a luat 20 de minute să trecem de partea asta dacă e. Da, voi oricum nu o să vedeți. Anything else? Kill-ul nostru. Am mai jucat odată, da. E adevărat? Nu. Yeah, I'm in pain. I've got this terrible Așa. pain. I need something for it. What type of pain? Yeah, I've got this throbbing headache. I mean, it's Nice. just Bă, da, seeing flashes până acum here. a avut nu știu ce field of view și acum... Nu i-a mai mers. Bă... N-am mai avut puterele, frate, de clar văzătoare. Și nu i-a mai ieșit. Ca să înțelegeți, noi partea asta am făcut-o de 5 ori. Dar voi oricum o să vedeți numai partea când am și reușit să o facem. Oare mai vedeți Liwi, bă, gata, s-a terminat episodul. Hey, what are you up to? Nothing. Let's move. Yeah, sure. Hai da. Avansăm în poveste, băieți. Avansăm în mamele voastre. Nu. Inmate-urilor, pentru că... Nu. Inmate... Nu, mă, ăștia gardienilor, nu voi, stați liniștiți. Că îmi iau cancel acum, de parcă aș fi spus cuvântul magic. Sincer. So, N-am what's your spus. plan? Excuse me? I know what you're up to. I don't know what you're talking about. De ce, mami, de ce? Come on now. Bă, mă juca un joc cu grasul la mare. Bă, nu zici rău. Dacă de I mare e, appreciate what you did back there, ocupă tot but you need to back cadru. off. Nu încape în cadru adevărat. Ocupă 2 I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too. Yeah? Dai seama ce N-am bulangi problem. suntem. Just offering my help here. You Le know cerem what? I don't scuze need că o your să help. vezi I can asta handle myself. când o să se posteze clipul Like ăsta. you did in the infirmary back there? Bine, ăla, bulangiul You ăla trying to be din funny? partea elaltă. No. Își cere I'm not. scuze, că eu n-am zis nimic. Listen, Ala o I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help. Like I said, Chat. I can handle d'accord. myself. What about Harvey de then? aici. Adevărat. The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to? The walls are thin in here. Am I supposed to believe that? Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead. You don't know shit about me, man. Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. With or without you, I'm going after him. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. And you know that. Bă, a avut dreptate cu ce a zis ăsta aici. Sunt cu totul și cu totul de acord. Categoric. Băieți, ca să înțelegeți, de acum când avem dialoguri o să tăcem, vă lăsăm frumos să ascultați povestea și noi ne uităm. O să vorbim după. Ca să înțelegeți și voi aici ceva. Eu sincer chiar vreau să fiu atent la povestea jocului, că nu l-am jucat niciodată în viața mea. Și vreau să văd, să explorez povestea. Cu voi. Și cu voi și cu fraierul ăla. Din partea cealaltă a ecranului. Bă, fraier e vârtul, nu eu. Păi și tu ce ești? Yeah. It's my plan, and I decide what goes down. You got that? Sure. Whatever you say. I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself. Yeah, I get it. So what's your plan? You'll know soon enough. Și gata, băi, s-a terminat jocul. Asta e de-abia intro, băieți. Rămân. The
ce mă minți, știu că nu-i ceea ce simți inima ta. Doar pe mine mă vrea.